Run. Salutare toată lumea, aici de și astăzi facem un episod din The Sims Free. Scuzați-mă că pe săptămâna asta nu eram făcut, dar am uitat. În fiecare zi ziceam hai să filmez, am uitat. Deci, hai să facem episod din The Sims Free. Am 3 caractere. Pe unul este caracterul The Haze. Atât. Uite, asta. Ea este Maria Ioana. Și el, cum îl cheamă? El este Max Boss. Nu știu, mai bine mie să-i dau numele ăsta. Strănută foarte mult. Nu știu de ce. Îl pun să fac o baie pe... Uite, acesta nu să știți, nu seamănă cu mine. Am făcut un caracter așa. Așa, uite. Dacă vă place, să nu uitați să lăsați like, subscribe. Uitați-vă cum am lăsat cu de noi. Trebuie să fac așa. Și astăzi cred că o să facem niște... O să mai decorăm casa lui The Hex Gaming. O să-i punem un grătar, dacă să aibă și el ceva. Și să mănânce. Și să plece. Ce să le Dacă vă place joculețul, să nu uitați. Hai să îmbrăcăm. Hai, că m-a plătit de costumația lui. O să-i facem un alt ăsta. O să îmbrăcăm în cămașă. În cămașă de asta. În cămașă. În bulan. Să nu de păstrări, să nu mai... Să îmbrăcăm mai elegant. Să îmbrăcăm și pe ea la altfel. Și să știți, mi-am făcut și eu un intro. Să-l îmbrăcăm un pic, să lăsăm uite așa. Cu altă cu ăștia de fapt. Și cu păr. Așa arată mai frumos. Ce am și pe cea mai de
să scrieți în comentarii dacă mai vreți un caracter și cum să-l chem. Mi-am făcut 3 caractere așa, ca să nu ziceți că am niciun caracter. Sau am măcar câteva caractere. Da, fetelor, dacă fete pe canal, ia pot. Uite așa, așa îmi place să-mi dacă sunteți fete pe acest canal, să-mi spuneți dacă vă place cum am îmbrăcat. Nu mă pricep prea mult să îmbrac. Și cred că, nu știu, nu, dacă vă place să scrieți, nici mie nu-mi place cum arată. Până niște blugi. Și am îmbrăcat pe toți trei. Acum o să îi trimitem pe toți trei la muncă. Hex Gaming, Ioana și Magnus. Ei au slujba ca muzicieni. Aici s-a încheiat